Seria Regăsirea puterii interioare, People Pleasing-ul, nevoia de a fi plăcut. Episodul 1, Rădăcina nevoii de a fi plăcut. Există o durere subtilă, dar adâncă, care trăiește în inima multora dintre noi. Teama de a fi respins. Este o rană veche, născută atunci când, undeva în copilărie, am învățat că iubirea nu vine liber, ci se câștigă, că trebuie să fii bun ca să fii iubit, cu minte, plăcut, atent, tăcut. Așa s-a născut primul compromis cu tine însuți, schimbul dintre autenticitate și acceptare. Când părintele se supăra, ai învățat că a greși înseamnă a pierde iubirea. Când vocea ta era puternică, ți s-a spus să taci. Când ai fost vulnerabil, ai fost făcut slab. Și ai învățat atunci că e mai sigur să fii ceea ce ceilalți vor să vadă, nu ceea ce ești cu adevărat. Aceasta este rădăcina nevoii de a fi plăcut. Un copil interior care crede că pentru a fi iubit trebuie să se nege. People pleasing-ul nu e despre iubire, ci despre frică. Frica de respingere, frica de abandon, frica de a nu fi suficient. Este mecanismul prin care sufletul încearcă să evite durerea veche, dar în realitate o reactivează mereu. Pentru că fiecare da spus împotriva sinelui adâncește rana. Fiecare zâmbet fals, fiecare promisiune făcută doar ca să fie acceptat, te rupe mai mult de tine. Așa începe epuizarea interioară, nu din prea multe sarcini, ci din prea multe renunțări, din fiecare tăcere în care nu ți-ai apărat adevărul, din fiecare relație în care te-ai micșorat pentru a fi iubit, din fiecare moment în care ai ales pacea de suprafață în locul păcii din tine. Dar nu ești vinovat, ești doar un suflet care a încercat să supraviețuiască. Ai făcut tot ce ai știut pentru a fi în siguranță, doar că acel mecanism care te-a protejat cândva, acum te ține captiv. Adevărata vindecare începe când îți spui: nu trebuie să mai fiu plăcut pentru a fi iubit. Pentru că iubirea reală nu cere mască, nu cere performanță, nu cere să te sacrifici pentru a fi acceptat. Când începi să te întorci la tine, ceva se schimbă subtil. Înveți să spui nu fără vinovăție. Înveți să taci atunci când alții vor explicații. Înveți că liniștea ta valorează mai mult decât aprobarea lor. Și descoperi că puterea ta nu vine din cât de mult oferi, ci din cât de adevărat ești. A fi autentic nu înseamnă a fi rebel, înseamnă a fi întreg, a trăi fără să-și ceri scuze pentru cine ești, a dărui fără să te pierzi, a rămâne în lumină chiar și atunci când ceilalți nu o înțeleg. Rădăcina nevoii de a fi plăcut se vindecă atunci când te privești cu blândețe, când în loc să te acuzi că te-ai pierdut, îți mulțumești că ai supraviețuit, când înțelegi că de fapt acea nevoie era doar un strigă după iubire și că acum iubirea aceea o poți oferi tu. Adevărata libertate începe acolo unde nu mai ai nevoie să fii plăcut de toată lumea, pentru că lumea nu trebuie să te înțeleagă, doar tu trebuie să te onorezi. Începem această serie cu un adevăr simplu și profund. Nu ai venit aici să fii pe placul lumii, ci ca să fii adevărul tău. Și în acest adevăr, lumea care e menită pentru tine te va recunoaște.